Terenniștii americani și cei moldoveni au pus mâinile pe lopeți și s-au apucat să așterne pietriș pe drumul care duce spre mănăstirea Țigănești. Tehnica americanilor s-a dovedit a fi utilă nu doar în scopuri militare, ci și la reparația drumurilor. It's an amazing training opportunity for our equipment operators, both Moldovan and US. This project links the community to the military, to the Kojru Battalion, to the monastery. Banii pentru aceste lucrări au fost adunați din donațiile americanilor. Deși drumul va fi acoperit doar cu pietriș, nu și asfaltat, preotul mănăstirii Țigănești este totuși mulțumit. Deci din pricina drumului se întorc înapoi, fiindcă nu pot intra cu un transport. Sunt și bătrâni, sunt și oameni care au nevoie de cuvântul și ajutorul Dumnezeu. Americanii își propun să încheie lucrările în câteva zile înainte să plece din țara noastră. Să vadă cum le merge atât la așternut pietriș cât și la exercițiile militare, a venit ieri în Moldova comandantul forțelor terestre americane din Europa. This is important for us because this is an important skill that we need also to continue to be able to improve roads like this. Câteva ore mai devreme, comandantul fusese la batalionul de la Negrești, acolo unde aproape de 2 săptămâni are loc exercițiul militar Dragon Pioneer. Americanii s-au acomodat printre moldoveni și chiar spun că au ce învăța de la soldații noștri. One of the American pieces of equipment broke, and in order to get the spare part to fix it, a Moldovan mechanic was able to take a part, change it a little bit so that it would fit the American equipment and save the American military several $1000s. Exercițiul Dragon Pioneer se va încheia pe 20 mai.